dragoste în ziua de astăzi? Nu, nu există. De ce, doamnă, ce s-a schimbat? Știți ce s-a schimbat? Să vă spun eu ce s-a schimbat. Tineretul ăsta, care e crescut buiac așa, înțelegi, Matali? Își vârli țarnă pe schinare. Nu vedeți și în școli să bat. Că unul e mai deștept, că unul nu. Unul chiar de deștept de la proști, îl bate ăștia lanț, care în spate. Iar a noștri sărașii pune capul în jos și zbăt. Așa, nu spuneți de dragoste. Nu mai există, doamnă, iubire adevărată în ziua de astăzi? Nimic. Ce este dragostea? Ei, pentru, băi, este ceva bun. Pentru... Și pentru tine și pentru bătrânet. Că tu o fi, că nu... Îmi vreau să întreb dacă mai aveți soție? Da. Îi mai spuneți te iubesc, îi mai spuneți lucruri de-astea? Da, normal. Îi mai spuneți? Da, păi, dacă nu îi spui, nu mai dă mâncare. O mai iubiți ca în prima zi sau s-a mai schimbat dragostea? Nu se mai schimbă când am găsit alta. Ați căutat? Să mai găsesc, dar caută bani. Mai există și între bărbați și femei dragoste sau între, nu știu, bărbați, între femei? Măi, ce e o problemă. Dar eu cred că e și trebuie să fii normal, că trebuie să fii. Ce este dragoste, dacă ați încercat să o definiți? Ce simte un om îndrăgostit? Știi cum? Dacă ai încredere și ai respect pentru persoana de lângă tine, aia-i dragoste. Nu pot să spun te iubesc. Aiurea. Dar dacă tu nu ai încredere și nu ai respect pentru... Degeaba... Degeaba îi spui te iubesc. Dar tu nu ai încredere în ea, nu respecti. Ce este dragostea? Cum ați defini-o așa? Dragostea ce e? Persoana care o iubești. Ce simte un om îndrăgostit? Ce a simțit când v-ați îndrăgostit primul? Foarte multă e dragoste. Aproape de persoana protivită. Ați găsit-o? Deocamdată este, dar ai plecat în Italia. În Italia. Iubirea asta e schimbată de distanță? O mai iubiți pe doamna acum? Da. O iubiți? Da. Chiar dacă e la distanță? Nu contează. Telefon? Când i-a spus ultima dată că o iubiți? Acum 2 săptămâni. Credeți că și doamna vă mai iubește? Da. Care e secretul relației? Nu știu, cum ați reușit să păstrați... Legătura. Da. Relația asta de iubire cu... Da, normal, cu ne sunăm reciproc, vorbim, care... Asta este. Deci, ea ține la mine, eu țin la ea. Trece prin stomac, dragostea, nu știu, în ziua de asta. Mai trece prin stomac, în tășigur. Că poate să fie dragostea cât de mare ar fi. Cui trece dragostea prin stomac? Păi dacă nu ai și mâncat, anti... Dragoste, dragă, cum faci cu stomacul gol? Păi poți să am dragoste cât de mult, dacă să rămân de aici lichită. Trece dragostea prin stomac în ziua de astăzi? Dacă ești mâncat, nu mai treci. Treci numai la memorie. La memorie. Da, da. Dar spuneți că vă mai iubi soția. Da. Dacă nu o iubesc, e mai rău. De ce? Păi te ține la respect, pe urmă. Doamna vă mai iubește? Ce simțiți așa? Eu, după mine, zic că dacă nu mă ar iubi, nu i-ar mai da drumul să plec de acasă. În concluzie, mai există dragoste în ziua de astăzi? Chiar dacă s-au mai schimbat lucrurile, acum... La tineri s-au mai schimbat, domnule. Se umblă după bani, după femeia... Băi, depinde. Că unele sunt mai ținute mai așa, unele mai așa. Care are dat drumul la frâu, cum se spune, liberă, mai pleacă. Și după bani, și bătute, și... Da, doamne ferește, acum... Dumnezeu, ați mai înșelat-o pe doamna? Ați mai plecat stânga-dreapta? Nu, până acum nu. Dar am timp de acum. Ce este dragoste? Ce, nu știu, ce simte un om îndrăgostit? Ce este dragoste? Familie. Da. Ce a simțit când v-ați îndrăgostit prima dată? Asta, viorare. O mai iubiți pe doamna ca în prima zi? Dar cum? Îi mai spuneți că iubesc? Dar cum să ne zic? Și doamna vă iubește? Dar obligat. Care este secretul? Care a fost secretul la noastră? Ce secret? Secretul căsniciei. De ce a rezistat? De ce a rezistat dragostea? Nu trebuie să fii până la capăt. Mai credeți în dragoste, în iubire, în lucruri din acestea? Nu cred, în ăștia nu mai. De ce nu mai credeți? Nu, că nu am cunoscut nicio fată niciodată, vă spun adevărul și asta e tot. Da. Ați vrea, nu știu, credeți că la un moment dat se va întâmpla să cunoașteți pe cineva, să vă îndrăgostiți? Niciodată, în cazul meu nu, pentru că voi muri, negreșit. Deci că port rănile păcatelor, deci tata meu dacă a făcut păcate, el bine, a decedat acum 5 ani, la 74 de ani, dar
totuși păcatul a căzut bine. Un om m-a pus la blestem că spunea că poate când eram copil mic mai luam din fructele lui, din strugurile lui, dar nici nu poate așa, luam câte un strugur și m-a pus la blestem. Și nu ați fost niciodată îndrăgostit, nu ați cunoscut dragostea? Nu am cunoscut deloc. Ce este dragostea? Cum ați definit? Păi, depinde cum iubești pe cineva sau ea te iubește pe tine. Mai multe... Dar mai există iubire adevărată? Deocamdată cred că nu. Ce s-a schimbat sau ce s-a întâmplat? Multe, venitul omului, cu tare mai multe. Din cauza asta? Asta poate să vin dispărțit și alea, iubirea nu mai este iubire. În primul să întreb dacă aveți soție? Eu am avut și nu mai am. Ați avut și nu mai am. V-ați despărțit de ea? Da. Mai iubiți acum pe cineva? Mai aveți vreo femeie? Vreo... Deocamdată nu. Nu. De ce? Păi, cam greu acum cu salariile astea, cu munca. Trece iubirea prin stomac? Cred că treci. Cum mai există dragoste adevărat în ziua de astăzi? Există, da. De ce, doamnă? De ce sunteți așa sigură și convinsă? Pentru că există. Dacă doi oameni se împac foarte bine, se există. Ce este, doamnă, dragostea? Cum ați defini-o așa? Dragoste. Ce simte un om îndrăgostit? Ce a simțit când v-ați îndrăgostit? Fluturi. Pe timpul nostru era altfel de dragoste. Acum este dragoste cu năbădăi, dragoste cu oași toat, dragoste cu nu mai știu ce să mai zic. Deci vă spun drept. Pe timpul meu, uite, eu am 50 de ani, pe timpul meu nu se făcea așa. Pe timpul nostru veneau acasă, împețiți. Acum nu. Mai există pețitul ăsta în ziua de azi? Nu mai există pețitul. Știți cum există în ziua de azi? Dacă ești... Mă scuzați că spun. Eu sunt o femeie realistă care o zic direct în față. Mă cunoaște. În ziua de azi, dacă nu ești bun la pan, nu te iau. Scuzați-mă. Aici am ajuns la criteriul ăsta. La criteriul ăsta s-a ajuns în ziua de azi. Stai întâi să facem probă și pe urmă te iau sau te las. Mă scuzați, mă scuzați că spun treaba asta, așa este realitatea în ziua de azi. Mai aud una acum. Nu știați de criteriu. Nici eu n-am știut. Mai iubiți soția sau mai iubiți pe cineva? Mamă, păi da, aia e singura femeie care o respect. De ce ai dragoste să o respecti? Să respecti omul. Spuneți că te iubesc, nu-i prea spune soție. Dacă nu o respect, la ce să-i mai zic de te iubesc? Deci, te iubesc și după aia toți, ce e aia? Nu e dragoste. Doamna vă iubește, credeți? Simțiți lucrul ăsta? Dar normal, că suntem de ani împreună și am trecut prin multe, sunt Dumnezeule. Trece prin stomac dragostea? Da. Trece. De ce? De ce? Odată ce e în sufletul meu și e aproape de mine, chiar dacă este în străinătate... Alături suntem. Trece prin stomac dragostea, credeți? Cam mai trece câteodată. De ce? Și de foame și de sete. Mai există dragoste adevărată în ziua de astăzi? Mai este, dar nu fiecare dată. Nu de fiecare dată. Da. Doamna, credeți că vă mai iubește? Mai ești normal. Vă dă dovezi, dar nu știu, ce dovezi de iubire vă dă? Ce să mai spun, cam... Ordinar în Paști. Când i-a spus ultima dată te iubesc sau când v-a spus el? În fiecare zi, când ne auzim la telefon. Da. Este plecat? Da. Este plecat. Dragoste la distanță rezistă? Cum să nu? Rezist. 17 ani, copii, 3 fete. Dar care a fost secretul căsniciei noastre? De ce a rezistat atât de mult dragoste? Când ne înțelegem. Ce este dragoste? Da, păi ce să fie? O trăire. Ce simte omul când e îndrăgostit? Ce a simțit când... Când eram tânăr, da, acum... Când eram tânăr, aveam o satisfacție, aveam o plăcere, un anturaj, era ceva frumos. Mai aveți soție? Îmi permis să vă întreb? Da, în Italia. Mai sunteți îndrăgostit de soție? O mai iubiți? Da, dar depărtarea e grea. E grea? Da. Și s-a mai schimbat dragostea? Nu mai e chiar așa? Sau ce? Cum s-a... S-au mai răcit relațiile. Dar în continuare sunteți căsătorii cu doamna? Da. Doamna, credeți că vă mai iubește ca la început? Dacă, de exemplu, vine odată în an acasă, o săptămână, două acolo, e altceva, dar așa...
Nu mai simțiți fiorul ăla, nu mai e dragostea aia atunci? Nu, acum am copii, ei sunt îndrăgostiți acum. Vreau să întreb dacă mai există dragoste în ziua de astăzi, dragoste adevărată, iubire. E, cam la criza asta nu mai trebuie nici dragoste. De ce? Pentru că o dușim foarte greu. Nu mai de dragoste, nu ne mai... Da, numai de asta, da.